Dar ce nu ai stat? Sau ce ai făcut? A, nu, filmezi. Mama! Bate papa, tata. Te fantezi mereu. Te fantezi, asta e o fugă, ai văzut, nu? Ai văzut, tati? Aoleu, dar unde vrei să fugi? Unde te găbești? Te găbești, bă, tata? A? Te găbești? Te găbești? A, te găbești, tati? Ia zi, unde te găbești? Da, unde fugi, tati? Unde? Unde fugi, stălică? A? Dacă dai în butică, tata, se doare. Așa e, da, dar nu mă dau Cu în bum bum, butică. mai auzim? Brum. Ai plecat cu mașina? A, mă. Plecat cu mașina? Aoleu, ce te vaiți tu? De ce te vaiți așa? Hm? Ia zi, tati. Hm? Sai, tati, sai. Lasă-mă, față-mă un pic ca masaj. Așa, tata, așa. Aoleu, tati, hello. Stă urât așa, bă. Stă urât, tata. Stă urât așa, tati, dacă plângi. Foarte urâtă este așa. Da, tata, da. Trebuie să zâmbim, tata. Așa, tata, așa. Nu, tata? A, zi tu, tati, nu-i așa? Da? Nu-i așa? Da? Zi, tati. Hm?